Pe marea mea, auf meinem Meer. Bună, dragii mei, feți frumoși și cosânzene, am dispărut la mare, cufundat în lene. La marea mea nu curge sângele în vene. Ești în rai și nu te mai scol de vreme. E o mare caldă, verde-albastră și curată, în care liberi noi tot înotam odată. Ca un soldat brav, mort în armată. Ca lacrimile vărsate de a sa nevastă. Nu mai avem dorințe oarbe neîmplinite. Nu mai avem teamă, previziune, sentimente. S-au dus smarturile cu diamante aurite și diplomele noastre cu greu muncite. Nu ne mai vede nimeni incompetența, nici zâmbetele forțate și de complezență, nu ne mai vede prostia dusă la demență, nici caracterul urât, făcut cioburi, zdreanță. Uite, stau pe mijlocul mării mele negre. Îmi vine apa până la brâu, doar se vede. Văd vii lângă mine cât poți tu de repede. Dar tu nu poți pluti, te neci în valurile grele. Ce pot să-ți fac eu? Nu am nicio putere. Sunt doar un suflet plutind pe ape efemere. Văd că ești disperată și plângi de durere. Poate-i mai bine așa. Tot nu vroiai avere. Dar nu-i nimic. Eu stau aici pe marea mea. Doar sunt bărbatul tău iubit, nu altcineva. Asist ca Zeus, tăcut și calm, la drama ta. Și încerc să văd ce pot să aleg bun din ea. Ai dispărut deja de un ceas în adâncime. Poate-i mai bine acum, singur pe lume. Simt chiar o ușurare. Nu mă țin de glume. Ai fost în viața noastră cu rele și cu bune. Dar deodată tu apar la suprafață. Rece, verde, la față, chiar albastră. Alge și metuze în loc de părul tău frumos, uriașă ca mine și cu un dinte scos, ochiul drept asimetric privind la mine, fără sutien și rochea lăsată în vine, o întrebare veche îmi revine în minte. Ce naiba mi-am pierdut eu timpul cu tine? Ai fost nevastă bună, dar de la o vârstă mi-ai amărât viața obtuză și îngustă. Ai făcut 6 facultăți, n-ai terminat niciuna. Ai profesat prin impostură și minciună. Te-ai dat mereu ce nu ești, de lume bună. Te-ai mulțumit cu rolul tău de văgăună.
Așa că fii iertată și dă-mi ușor mâna să trecem împreună marea mea lagună. Nu mai suntem de acum printre cei vii. Nu mai bați capul zilnic cu prostii. Mergem de mână, așa, cu apa până la mijloc. Deși nu ne e teamă, nu putem sta pe loc, căci altă grozăvie acum se întâmplă. Picioarele noastre patru în nisip se afundă. În jurul nostru marea, de rechine abundă, nu te las acum, nu pot să te las în urmă. Trebuie să ajungem la malul unde se văd zorii, să ne învingem frica de neant și toți fiorii. Aici, pe marea mea, depinzi numai de mine. Nu mai e nimeni să te apere, vezi bine. Nisipurile mișcătoare de la fund nu iartă. Eu nu mai am puteri, te trag, ești disperată. Măcar eu să ajung întreg, uite și munții. Nu-ți dă luciri, ori meandre ale minții. Acum te las, du-te la fund, la Hades. Mai am o șansă, nu se întâmplă des. Singur în lumea asta neagră de apoi, acum sunt singur, nu mai suntem doi. Uite pe mal, fripturi, cartofi cu usturoi. Cum sunt eu acum, așa veți fi și voi. Ha, ha, uită pe mama. Hei, mami, vin acum. Sunt mort, nu mai trebuie apă cu săpun. Vin de pe marea mea, ce ție îți plăcea. Sunt eu, fiul tău drag, nu e nimic a Ievea. Fă-mi și o salată de roșii, vinete și ardei copți. Să simt și eu odată că mă trezesc din morți. Ce dor mi-a fost de tine, iubită mama mea. Nu credeam să ne întâlnim din nou aici, așa. Stai jos la masă, iubitul, dragul meu băiat. Doar până acum pe tine tot te-am așteptat. Ai grijă să te saturi și să mănânci bine. V-am văzut pe amândoi. Unde e ea? Sigur, erați voi doi, tu și nevasta ta. Ado la masă, fugi, du-te după ea. Și apoi om sta toți patru, așa ca altă dată. La o stropel bun de pui și cu salată, friptură cu cartofi prăjiți cu usturoi, doar așa ați ajuns, soț și soție voi doi. Uite-l vine și tatăl tău, s-a dus să taie lemne. Acolo sus, pe cărare, ție-ți face semne. Vai, ce minunat, suntem acum din nou. Nu mai plâng și nu mai pare rău. Dar te mai rog ceva, sper că mă vei ierta. A fost mâncată de nisip pe marea mea. Te rog mult, nu mă mai întreba de ea. Vom fi toți, iar, dar numai trei, cum îți plăcea. Și de-i fi trist, la masă, tu să nu te miri. Eu sunt singur acum, auf meinen Mir.